Bună ziua, toată lumea! Eu sunt Sara și astăzi vă voi învăța să faceți un slime. Voi nu m-ați mai văzut pe YouTube pentru că nu am mai postat de mult timp, că am avut treburi, v-am zis eu, da. Dar o să încerc să revin, o să încerc. În fine, deci hai să începem. O să aveți nevoie de ingrediente care se găsesc prin magazine. Magazinele sunt pline de aceste ingrediente. Deci hai să începem. Nu trebuie să-mi vedeți fața, că nu e necesar. Așa. Deci veți avea nevoie de glicelină boraxată, așa, un bol în care să amestecați. Asta e capacul de la glicelină, nu-l băgați în seamă. O linguriță cu care să amestecați, lipici, clipici, opțional, și colorant. Eu o să folosesc tempera. Și hai să începem. E și ăsta opțional. Deci, hai să începem. Voi lua lipiciul și voi turna. Stați puțin. Așa, nu voi face unul imens, dar nici unul pitic. Cam așa arată. Bun. Și acum trebuie să adăugăm tot ce avem de adăugat de prima dată. Și eu voi adăuga colorant alimentar peste lipiciul nostru. Și așteptați 2 secunde. Ba nu, lăsați că o să pun la sfârșit. Așa, voi lua puțin sclipici. O să pun de toate felurile. Pune puțin verde. Roz. Ăsta e un fel de roșu, da. Știi de ce îi spun roz? În fine. Și galben. Cine n-adore sclipiciu galben ca auriu? În fine. Deci. Și voi lua puțină glicelină. Să punem înapoi. Că nu trebuie deloc multă. Ea face toată. Uite aici. Ea face tot ce trebuie să facă. Și acum doar amestecați. Mă scuzați dacă o să audă ceva pe fundal. Adică, în fine. Deci tot amestecăm și vedeți că vine. Se vede că este slime-ul a ieșit și văd că mai trebuie să-i mai pun. Vai de capul meu, dar de ce pun mereu atât de mult? Tot. Perfect. Și acum amestec. Și vedeți, asta chiar nu este minciuna. Adică am văzut în unele videoclipuri și nu mi-a reușit, adică nu dau nume, dar vreau să vă spun, am văzut cu sare, nu știu cum, bla bla bla, în fine. Acum voi lua slime-ul în mână. El puteți să deveniți puțin colorat la mâini, pentru că colorantul o să
vine puțin mai greu să se amestece cu consistența aceasta. Și e un fel de Galaxy Slime, nu știu cum să-i spun. E super drăguț. Nu știu cum să-i spun. Poate o să-i dau un nume. Așa. Dar credeți că ăsta e final? Nu e finalul. Acum mă voi duce să iau câteva mărgeluțe, să facem cu mărgeluțe să fie drăguț. Așa. Mi-am luat cutia cu mărgeluțe. Perfect. Acum voi căuta câteva mărgeluțe. Deci voi pune 3 pentru slime-ul acesta. 4, în fine, puneți câte vreți dumneavoastră. Voi sau cine se uită aici? Să mărgeluțele aici. După aia voi face plat slime. Și după cum vedeți, arată așa. Și punem o floricică. Aici eu pun mărgele. Cred că atâtea o să ajungă. Sunt sigură pentru că e un slime. Hai să mai pun una. Sunt pe ultima. Perfect. În fine, las 3. Și amestecați. Și uitați, acum aveți cubiluțe. Am una cu floricelă. Floricică, ce floricelă. Câteodată nici nu mai știu să vorbesc. Yay! Slime! Mă scuzați că s-aude așa, s-a descărcat telefonul. Nu-i bai. Nu-i deloc bai. Nu mă interesează. Aici am o picătură de slime. Și acum, dacă vreți, puteți da foarte ușor mărgelele jos, fără nicio picătură de slime. Dați. Și ultima mărgeală. Perfect. Și acum, după cum vedeți, slime-ul nostru a prins viață. Ia. Așa, puteți să luați. Acum îl voi pune pe masă și îl voi întinde. El e micuț, dar dumneavoastră puteți să-l faceți mai mare. Eu, de exemplu, l-am făcut așa, mai micuț, ca să vă arăt. Ca să nu se usuce, puteți să-l puneți într-o punguță, într-o cutie. Acum depinde unde vreți dumneavoastră și unde vă iați. Acum îl voi lua și vedeți pe masă nicio picătură. Asta este de la o cariucă de-a mea. Și un fel de Galaxy Slime. Stai că țin că să-l pun așa la camera. Perfect. Sper că s-a văzut. E foarte liniștitor. Aoleu, ce liniștitor. Perfect. Primul slime a ieșit bine. Prima rețetă. Doar rețeta va fi așa. Voi face la rețeta asta slime-ul alb. Dacă mai vrea să mai curgă lipiciul ăsta. Aha.
Perfect. Da. Îi faci alb sau cum aș nimeri. Pun și de ăsta și în loc de sclipiciurile alea două voi pune de acesta. E lipit cu sclipici și vreau să văd dacă merge și cu acesta. Am pus consistența este, nu știu cum, ea se amestecă pentru că a rămas borax pe acest bol. Cum am acest slime, îl voi face de culoare galbenă. Da, sigur îl voi face de culoare